Bună, prietena, astăzi să scriem lui prietena mea. Ea este foarte prietenă cu mine. Hai să scriem. Eu, cum să spun, o să vedeți, știți să citiți, nu? Eu am iubit și nu știu ce am putea, da. Să scrieți, nu? Știți să citiți dacă știți să știți. Oricum pe YouTube, dacă nu. Cred că ați... nu știu să scrie, dar te iubesc. Ce drăguț! Te iubesc, da. Da, în fine. Versul sunt melodii. Eu să-i fac. Tu nu știi. Să vedem dacă răspunde. Scrie, nu grumă. Eu te-am iubit odată, tu niciodată. Deci, ba da, ba da, i-am scris ba da. S-a văzut? Să vedem ce scrie. Mi-a spus te rupi la cap? Nu. Hai să scriem acum. Doamne, ce Asta e nu. Adică o a. Doamne, stai să ești. Stai. Eu am scris aici, Doamne, ce frumoasă ești. Doamne, ce frumoasă ești. Hai să vedem ce răspunde. Mi-a spus că nu poate acum să vorbești cu mine, da? Ok, asta a fost vlogul de asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, da? Am vorbit doar atâta și, de păcate, da, am vorbit mai mult, da?